Cum protejăm pielea sensibilă a copiilor vara? Din ce în ce mai multe articole sunt realizate din muselină, inclusiv trusouri de botez, pentru că acest material are câteva proprietăți uimitoare. Textura aceasta aerisită chiar permite pielii să respire, nu irită și nu îl incomodează pe cel mic. Este foarte moale și devine și mai fină cu fiecare spălare. În zilele acestea foarte călduroase este atât de recomandată pentru că reglează temperatura corpului și reduce riscul de supraîncălzire. Bebe nu mai transpiră atât de mult și astfel nu se mai agită atât de tare. Există și păturici din muselină cu care putem acoperi bebelușii în cărucior, la plajă sau oriunde este nevoie să îi ferim de razele puternice ale soarelui. Trusourile de botez au aceste păturici incluse, chiar și pânza de mir care intră prima în contact cu pielea umedă a celui mic, dar și prosopelele pentru că absorb mai bine apa. Asigură-te că muselina este una de calitate superioară. Intră pe anebebe.ro și află mai multe.